Deseori nu știu ce să mă fac și mă gândesc la tine. Pe 23 noiembrie 1920 se naște la Cernăuți Paul Celan, pe numele său real Paul Angel. Este unicul fiu al unei familii de evrei mic-burghezi germanofoni. Tatăl, Leo Angel Teitler, autoritar și devotat, se ocupă de comerțul cu cherestea. Mama, Friederike Angel, născută Schrager, deși nu a urmat școli înalte, este o femeie citită și îi transmite fiului dragostea de lectură. Tot lectura îi va aduce și primele prietenii adevărate în casa părinților lui Edith Horowitz, căsătorită Zilberman, descoperindu-și afinitățile pentru literatura unor Hofmannsthal sau Kafka. Doar dincolo de castani e lumea. Casa părintească din Cernăuți, situată în strada Vasilco numărul 5, actualmente Saxaganskogo numărul 3, este străjuită de castani. În multiculturala capitală a fostului Cronland, Bucovina, oraș cu puternice influențe central-europene, Celan urmează mai întâi școala de limbă germană, apoi școala elementară ebraică, după care gimnaziul românesc și pe cel ucrainean. La 14 ani, în 1934, odată cu ceremonia de Bar Mitzvah, pune capăt contactelor cu sinagoga, după cum repudiază și convingerile sioniste ale tatălui. Dezvoltă, dimpotrivă, un angajament politic de stânga, fără însă a se radicaliza. Peste decenii, prietenii își vor aminti cu plăcere de tânărul afabil, sportiv, cu ochii blânzi de căprioară, zvelt ca un arin mlădios, după cum îl caracterizează Ilse Goldman. Poeziile rămân aici, pe când eu sunt deja departe. Primele poezii ale lui Celan, datând din 1937-1938 și dedicate lui Ruth Kraft, au caracteristicile tradiționaliste ale liricii bucovinene și cultivă teme clasice precum iubirea și natura. După absolvirea liceului în 1938, Celan pleacă în Franța, unde începe studiul medicinii la Tours. Dar în curând este nevoit să-și întrerupă studiile din cauza izbucnirii războiului. Excursiile la Paris și Londra, unde își vizitează rudele, îi trezesc interesul pentru fenomenul avangardei. După întoarcerea la Cernăuți, decide să studieze limbile romanice. Îngrămădiți în bordeie, eram obligați la muncă fizică extenuantă. După atacarea Uniunii Sovietice de către trupele hitleriste în 1941 și odată cu intrarea României în război alături de Germania, Bucovina natală este cuprinsă de teroarea nazistă. În Cernăuți se ridică un ghetou. Celan este martor la deportarea părinților. Întâi în lagărul Mihailovka, Transnistria, apoi la Krasnopolka, Ucraina. El însuși fiind internat în tabăra de muncă de la Tăbărăști, Buzău. În toamna, iarna anului 1942, primește vestea morții părinților. Tatăl de tifos, mama, cel mai probabil, împușcată în cap. Din acest moment, Celan, care supraviețuise, dezvoltă sentimente de vinovăție din ce în ce mai acute. Poemele sale cultivă obsesiv tema morții, iar figura mamei este invocată recurent. Încă mă mai gândesc la excursia noastră în Carpați de acum 20 de ani. În 1945, Celan se mută la București, unde traduce din rusă, franceză sau engleză, fiind redactor al editurii Cartea Rusă. Poetul Alfred Marbul Sperber devine mentorul tânărului Celan. Din aceeași perioadă datează și prieteniile trainice cu Petre Solomon sau cu Nina Casian. Celan își schimbă deseori domiciliul bucureștean, printre altele locuind la un demisol în strada Intrarea Bitolia, dar în ciuda boemei și a vitalismului social, rănile războiului nu se vindecă. Unele din poeziile acestei perioade, toate de factură elegiacă, vor rămâne uitate în arhiva Sperber,
fiind redescoperite și publicate ca inedite abia în 1977 de George Guțu. Am auzit pe Calea Victoriei o pereche recitând Apollinaire în franceză. În 1947, lui Celan îi apar primele poezii, inclusiv celebrul poem Fuga morții, în traducerea lui Petre Solomon, cu titlul Tangoul morții. Lui Celan, Bucureștiul îi alimentează sentimente ambivalente. Pe de o parte, fascinația față de o capitală culturală, pe de altă parte, însingurarea din cauza limbii materne, germana, care, mai ales după război, nu părea a promite vreun debușeu literar. Chiar și așa, în revista Agora, editată de Ion Caraion și Virgil Ierunca, îi apar trei poeme în germană. Iar Alfred Margul Sperber îi trimite grupajele de versuri redacțiilor din Viena sau Salzburg, recomandându-l prietenilor săi, fără prea mult succes însă. Poeziile mele, de dragul lor am luat drumul Vienei. În decembrie 1947, Celan emigrează clandestin la Viena, unde își face curând legături în lumea literară și artistică. Aici o întâlnește pe Ingeborg Bachmann, cu care are o scurtă idilă care avea să se transforme peste ani, dintr-o iubire imposibilă, într-o prietenie solidă, dar nu lipsită de asperități. În romanul Malina, apărut în 1971, la un an după moartea poetului, Bachmann va scrie cu referire la Celan. El a fost viața mea. L-am iubit mai mult decât mi-am iubit propria viață. Viena, îngusta fâșie de patrie. Tot la Viena, unde rămâne doar 7 luni, Celan găsește prieteni sinceri și devotați, Claus Demus, Milodor și alții, care îi vor fi mereu alături. Pe lângă publicarea în câteva periodice austriece, Celan reușește să debuteze în 1948 cu volumul Nisipul din urne, dar care avea să fie totuși imediat retras de pe piață la cererea autorului din cauza greșelilor de culegere și a ilustrațiilor lui Edgar Genet, pe care Celan le va considera inadecvate. În ciuda acestor experiențe, Viena rămâne pentru Celan un reper literar și existențial. Încă scriu poezii. Am publicat mai multe volume, mai ales în Germania. Asta nu mi-a atras decât lauri otrăviți. În iulie 1948, Paul Celan ajunge la Paris, unde se va stabili pentru tot restul vieții. Inițial are greutăți în a-și asigura traiul, ocazional muncește și în fabrici ca interpret și traducător, dar reia și studiul, absolvind Ecole Normale Supérieure cu o diplomă în literatură și lingvistică. În 1952, la întâlnirea grupului 47 din Nindorf, Celan citește printre altele Fuga morții. În ciuda reacțiilor adverse ale membrilor grupării, această apariție marchează începutul ascensiunii literare a lui Celan. În același an, volumul Mac și Memorie îi va aduce notorietatea. A trebuit să mă lupt mult timp până când Parisul m-a acceptat cu adevărat. În 1952, Celan se căsătorește cu Gisèle de Lestrange, artist plastic, descendentă din aristocrația franceză. Primul copil al cuplului moare prematur în 1953. Al doilea, Eric, se naște în 1955. În același an apare volumul Din Prag în Prag, iar Celan primește cetățenia franceză. Traduce din mai multe limbi, engleză, franceză, spaniolă, italiană, rusă, etc., fie din rațiuni pecuniare, spre exemplu Georges Simenon, fie ca o reverență față de clasici, Shakespeare, Baudelaire, sau pur și simplu contemporani, congeniali, cum ar fi René Char. În 1960, Celan primește premiul Georg Büchner, cel mai prestigios premiu literar din spațiul germanofon. Cititul și nici măcar publicatul
nu mă mai bucură. Deja în 1949, Celan căutase cu ardoare, la sfatul lui Alfred Margul Sperber, să intre în contact cu cuplul Claire și Ivan Gol. Acestuia din urmă îi traduce, înainte și după moartea survenită în 1950, mai multe poezii. Avea să fie cea mai nefastă întâlnire din viața poetului. Începând cu 1960, Claire Gol îl acuză pe Celan de plagiat. Scandalul se extinde printr-o campanie de presă bine orchestrată, ceea ce îi provoacă lui Celan, încet dar sigur, o deteriorare a stării psihice, rănindu-i dezgustul literar și slăbindu-i voința de a trăi. Uneori, chiar mă simt puțin slăbit. Mi-ar fi greu să ies din această stare de unul singur. În 1962-1963, Celan este internat pentru prima dată. Scurta ședere la sanatoriu este urmată de multe altele, astfel încât, până la urmă, între 1962-1969, avea să petreacă mai bine de un an în clinicile de psihiatrie. Relația cu familia se înrăutățește vizibil. Gândul la suicid revine obsesiv. În jurul datei de 20 aprilie 1970, Paul Celan se sinucide aruncându-se în Sena.